Eu sunt Mica și astăzi o să vă arăt cum să faceți niște origami-uri mai micuțe. Deci, o să vă arăt cum se face așa inimă și un fluturaș. Așa. Avem nevoie de o hârtie din asta. Nu știu cât e, 10 pe 10 sau 7 pe 7. Și mai avem nevoie la fluture de o foarfecă. Să văd dacă am pe aici o foarfecă. Că aveam, da, am. Așa, deci mai întâi o să începem cu inima, că e mai ușoară. O să iau culoarea, mai am și culoarea verde, dar inimă cred că o să fac roz, pentru că am făcut doar fluturașul roz, deci da, o să iau roz hârtie. Așa, și aici unde e partea lipicioasă, trebuie să dați cu ceva ca să se ia partea aia lipicioasă. E mai bine așa. Așa. Ca să faceți inimă, trebuie așa. Deci luați hârtia și o îndoiți practic la linie, să zic așa. La inimă, da? Nu. Ba da. Sau. Deci trebuie să faceți așa, practic. La linie. Dacă vă iese la linie acum, da. După ce am făcut acesta, o deschide. Și după aia o îndoim așa. Pe cealaltă parte. Și vom obține așa. Dar stai să văd dacă e bine. Acum 5 minute am făcut un fluturaș și o inimă, deci stați puțin. Deci trebuia să facem. Stați. Nu. Stați să văd. Nu. Deci, facem. Deci acum am înțeles. Noi n-am făcut aici. Așa. Sau ba da, am făcut bine. Și după aia luăm chestii și o punem la linie. Dați să vă arăt. Dați așa. La linia aceasta de sus. După aia linia asta de sus o punem practic așa să vrea să forma gen chestia asta. Ați văzut că era așa și am îndoit-o până la aici, la margine. După ce am îndoit această formă, așa, vom face să încerc să vă și explic.
Deci o să îndoim așa, gen, adică luați partea asta și o îndoiți așa. Una e mai mare, una e mai mică, perfect. Nu e perfect. Încerc să fac un vas să repar, practic. Așa. După ce ați obținut acest rezultat, întoarceți așa și faceți așa, gen îndoiți așa. Și după aia colțurile astea de aici le îndoiți. Tot așa, cât considerați voi. Și vezi inima. Așa. Acum la fluturi știu foarte bine. Fluturile să fac galben. Eu când pun limba pe scoci, practic nu se mai lipește foarte bine. Dar aici văd că e lipici sau nu știu ce. Dar încercați orice metodă vreți voi. Azi am fost la... Nu am fost la școală, că am sfârșit foarte rău și mi-era rău. Așa. Deci, îndoiți. Așa. Ia stați să vă arăt dacă poate să faci. Gen. Așa. După aia deschideți. Și găsești așa. După aia întorceți așa, să fie o linie așa în sus. Și după aia îndoiți așa. La linie. Așa. După aia deschideți. Și vă obține 4 pătrățele. După aia luați ăsta. Adică luați un colț. Și îndoiți practic ca un triunghi, să zic așa. Să vă arăt imediat. Uuu, ce-am făcut? Eu știu să-l fac, dar nu l-am îndoit foarte bine. Adică la linie, să zic așa. Hai mă, eu! Mai eu puțin piciun și nu prea... Îl las așa. Așa. Deschideți. Și vezi o formă așa. Îndoiți. Vedeți? Așa, după aia îndoiți, practic, unde e linia asta dreaptă. Îndoiți așa. Fie puțin lung logo, că na, sunt două. Așa, deschideți. Așa, deschideți și vezi această formă. Întoarceți așa să fie și după aia, practic, nu știu cum să vă arăt. Îndoi. Faceți așa. Și pe asta la fel. Să faceți practic plat. Așa. Așa. Și voi să gen așa formiță. După aia îndoiți așa. Așa. După aia luați farfeca și acest capăt îl
faceți. Așa. După aia o să vă iasă o cărticică. Noi deschidem la mijloc. Doamne, cât îmi coge nasul. După aia nu luăm tot ăsta. Luăm 1, să ne... Hai odată! 1 și ne rămânem așa, vedeți? Și ăsta... Nu știu dacă vă explic bine, dar faceți așa. Și cu celălalt la fel. Mama. Așa, o să vezi. După aia după aia întoarceți așa. Nu, așa. Și faceți așa. Nu, fără astea. E mai greu la frăturaș. Să vedeți această formă. Știți cum am făcut? Deci, ea era așa. Amândoi ăsta pe spate. Mi-a rămas frumos asta. Așa, și aici trebuie să fie foarte puțin. După aia întoim așa. Cine este fluturașul? Cam atât cu acest vlog. Pa, pa! Nu uitați să vă abonați, să dați like, share să vă dați prietenii voștri și ne vedem pentru data viitoare. Nu mi-a ieșit, nu mai ieșit. Ne vedem pentru data viitoare. Ne vedem pentru data viitoare.